Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta am decis să revenim la o serie, dar de data asta cu jocul full. Suntem aici și pe Hero Neighbor 2. Am mai făcut o dată 2 episoade de Hero Neighbor 2 precedent pe canal, dar era doar demo-ul și acum am decis să jucăm tot jocul. Nu uitați, dacă vă place și vreți o serie cu Hero Neighbor să-l terminăm, să dați un like și un subscribe. Așa că haideți să vedem care e treaba în tot jocul. Classic Hero Neighbor cu limba lor ciudată, aș putea să zic, în loc de Missing Simon. Dar e ok, sper să mă aud și să nu se audă jocul peste mine. Opa! Hai, doar o pisică. Stați și pe vecini. Ăla e fisul, dacă nu mă înșel. Din ce știu din primul joc. Oh-oh. De ce cu lopat? Cheile. Clasic, cheile. Bagă cheile, bagă cheile, bagă cheile, bagă cheile. M-am speriat o leacă. De ce să vă mint? Când a apărut... Am văzut pe ăsta. Și de aici începea demo-ul, dar parcă în demo nu era trailerul, dacă nu mă înșel. Și... Fac umblu repede la setări 2 secunde. Nu pot să umblu la 120. Medium. O să umblu repede la setări ca nu cumva să fie lag pe filmare. Motion blur off și cam atât. Și jocul dat puțin mai încet ca să fiu sigur că mă aud. Așa că haideți să începem. Nu prea mai știu ce trebuie făcut, dar încă simt niște... Ok, mai bine acum. Mai știu exact ce trebuia să fac aici. Ok, trebuia să iau niște rotițe. Ar trebui să dureze mult dacă mi-aduc aminte unde sunt rotițele. Ce aveam nevoie de o piatră. Să iau asta, ca după aia să deschid cutia. Și hai să fie una dintre rotițe. Ok, ar trebui să trecem repede prin partea asta pe care am mai făcut-o pe canal odată. Ok. Bun. Acum parcă... avem aici una pusă aici și mai trebuie încă una verde care nu mai știu exact. Ok. Bun. Casa asta l-am mai văzut o dată în demo. Parcă. Și practic noi acum facem ce am făcut în demo teoretic, dar în demo nu eram aici. Sincer, nu mai știu, vedem. Sper să vă placă și dacă vă place o să facem o serie cu Hero Neighbor 2 și poate jucăm și DLC-urile cu Back to School și încă două. Vedem care e faza acum și ce se întâmplă. Ok. Deci prima misiune trebuia să mergem la casa aia, asta s-a făcut și în demo. Așa că să trecem repede prin prima parte și după aia pot să văd prin casă. E foarte blurat. Ok. Haideți să vedem care e faza. Nu mai știu exact ce trebuie să fac, dar aflăm. Ok, să
Intrăm în casă. Ok. Nu știu care e faza cu parcă erau aceste blocuri cu număr pe ele și te luai după culoarea blocurilor și găseai codul. Și avem un număr. Ok. Să găsim toate blocurile. Ok, încă un bloc. Asta e portocaliu. O să le iau și o să le pun pe toate aici. Sper doar să nu intre polițaiul în casă. Ok, încă un bloc aici. Asta e albastru, ne mai trebuie blocul roșu. Care probabil e în... Opa. M-am văzut? Ok, ne ascundem. Nu știu unde e blocul roșu. Asta e... o figurină cu vecinul. Și chiar era ceva șlecat de figurinele alea. Nu mai știu ce. Deci avem una din 3 figurine parcă erau. Din ce mai țin minte din demo. Ok, și aici e ceva. Ok, e mai complex ca demo, din ce văd eu. Și asta trebuie pusă într-o anumită ordine. Asta cred că s-a dus înapoi afară. Dar nu știu unde este ultimul bloc. Adică cel roșu. La baie ne-am uitat. Da. La etaj nu poți să ajungi. Deci avem... Nu trebuie un bloc. Ok, televizor aparent funcționează. Shit. Fugi, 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 fugi. Pe afară e ceva. Era o pisică în demo, dar nu mai e. O fi în casa din copac. Că din câte știu poți să intru și în casă. Să nu vad asta. Ok, hai să vedem. Pitici. Oh, shit, dar nu pot să urc în casa din copac. Atât trambulină. Hai să încerc. O dată. Ok, și acum să aud râsete de copii. Bun. Casă. Trebuia să fie ultimul bloc. Un tren care... de asta fac gălăgie. Dar nu știu unde e ultimul bloc. Cred că va trebui să... Chiar habar nu am unde e ultimul bloc. Putem să încercăm o parolă la nimereală, poate nimerim, dar... pot să mor pe... Ok, nu știam că pot să mor pe casă. Și pot să intru aici? Nicio șansă. Aici tot așa trebuie un cod pus. Ok, mult mai ok ziua decât noaptea. Ce m-a încăcat pe mine. Salut, să trăiești. Poți să spui și mie unde e cubul roșu? Ok, nu.
Ok, măcar am încercat. Hai să trecem aici și să ajungem în partea din spate a casei. Să intrăm prin bucătărie. Și asta. Cutie de vopse. La sertare nu pot să caut. Aici ne-am uitat. Și am găsit un cub. Nu știu de-l găsim pe ultimul. Hai să cercăm un cont. Punem un număr la numeral. Ce avem aici? Avem 8. Au dispărut astea de aici? Nu zic că le-a luat ăla. Că în inventar nu le-am. Nu se poate. L-a luat și l-a pus la loc. Ok, o să păstrăm astea. Și asta este 9. 4. Avem 9, 4, 8. Și mai trebuie ceva. Încercăm 2, 9, 4, 8. Nu merge. Deci nu știu unde e ultimul cub. Aici trebuie un cod, da? Nu mai știu unde e cubul roșu. Oh, shit. Am văzut asta. Ok, cred că ar trebui să caut cubul roșu pe YouTube. Cred că știu. Adică am uitat pe YouTube și ăsta, ca să nu mai stau să caut cubul, a pus 1, 9, 8, 4. Ok. Bun, și am dat ok. Ok, ca să nu mai stau să caut atât timp, că nu are sens. Ok. Acum. O să intrat în casă, din câte am auzit eu. O să mă închid aici. Și... Uite unde era cubul, nu se poate așa ceva. Doamne. Nu pot să cred unde era cubul ăla. Sincer, cred că nu putem să terminăm. Nu pot să termin toată asta într-un clip, pentru că sunt foarte multe de căutat. Am nevoie de o rangă, din câte puteți vedea, ca să iau păpușa de care am nevoie. Am nevoie de un cod, dar nu știu codul și m-am ca pe mine aleacă. Ok. Și nu știu codul. Așa că va fi o mică mare problemă. Cred că mai trebuiască un clip pentru partea asta și o să facem o serie, dacă vă place. Dar poate găsesc codul. Sau mai găsesc ceva din ce am nevoie, zic eu. Dar sincer, nu mai știu unde să caut. Am intrat acolo. M-au auzit. Sau m-au auzit, sau ceva a făcut. Ok, trebuie să fie ceva legat și de casa aia. 100%. Dar... aici ceva? Nu, trebuie să fie ceva legat și de casa asta din copac. Dar... nu am idee ce și care e faza cu casa din copac. No! Au! Craci. Hai, mai obosit. Deci chiar nu știu ce să mai fac. Noroc că cheia, am crezut că...
Nu se poate așa ceva, nu mai putem să fac asta, să mor de 2 ori, să care 2 ori. Ok. Am crezut că save-ul ăla îmi dă ceva mai interesant, nu ok, adică să-mi dă ceva să mai descoper. Aici am nevoie de mână, care era aici. Ok, bine că m-am dus și trebuie pus într-un anumit fel. Scutul trebuie pus așa și sabia în sus. Așa. Și asta ne dă o manetă care o punem aici, cred, și o folosim. Și asta ne dă foarfeca, ok. Face ceva progrese, ok, da. Cam greu să mișcă. Și cu foarfeca tăiam perne. Dar pernele sunt în casă, dacă nu mă înșel, cele pe care trebuie să le tai. Așa că haideți să tăiem perne. Ok, o să-i mi-asum riscul și o să intru prin față. Dacă mă vedeți, l-am pierd foarfeca. Și nu e bine, sper că nu e aici. Nu e aici. Și trebuie să tai ceva cu foarfeca asta. Aha, știu. Asta. Nu, nicio pernă. Ba, pe mai mult mai complicat ca demo, mă, ce aveți? Ajung la etaj și să fac tot felul de chestii. E mult mai complicat ca demo. Oh, shit, intră. Ok. Mamă! La ce ore chiar ăsta, mă, că doar am alergat o leacă ce-o în casă. O leacă. Vedem de cât timp filmăm. 17 minute. Da, nicio șansă, n-am putut să termin toată asta într-un clip. Ok, ce face asta? Mă trolezi? Nu! De ce? De ce? Am pierdut foarfeca, am pierdut tot. Bă, nu, am foarfeca. Ok. Hai înapoi la etaj. Și că e la baie. Mergem ușor și intrăm aici, că aici n-am fost. Bineînțeles că... O poză. Ce fac o poză? Iar m-a auzit ăsta. E incredibil așa ceva. Ok. Hai, șefule, pleacă-te de aici ca să pot să fac treaba liniștit. Mă aude, pe cineva caltă mă aude, mă. Aici pun poza. Și poza asta deblochează ceva? Da, dă la posta la o parte. Mă, tu iar mi-ai auzit, nu? Nu, că te înjur. Ok. Holy fuck. Nu mai suport pe ăsta, nebunesc. Că câte ori mă aude, doar merg. Nu fac nimic altceva, doar merg. E real. Hai, bossule, lasă-mă, te rog. Șefule. Nu, că o să merg pe cât râlă. Și trebuie să caut ceva greu, ca să pot să-l pun. Na. Oh, shit. Intră. Nu m-a auzit. Ba, m-a fost. E prost. E chiar. Nu, bă, poți să te duci înapoi. Poți, du-te. E real așa ceva, mă. Efectiv, nu pot să... Nu mai las să stau în pace. Stau în camera asta. Bă, mă trolezi. Lasă-mă. Ok, mor ca aici stau. Ce e asta? Nu mai avem nevoie că am fost acolo. Uite. Asta e un ceas aici, dacă teorie. Pun la aplicare ceasul ăla. Să stau aici. Să sune ceasul. Tu te bă la ceas, că ți-am făcut prank. Nu mai pot cu asta, eu nebunesc. Pe bune că nebunesc.
Bossule. Bă, dar nu mai pot. Lasă-mă naibii în pace, că de acum încolo ți intru pe geam. Zici să mor tu că ai ieșit după mine afară. N-ai cum, bă, să scapi de animalul ăsta, efectiv. Du-te. Dacă ești înapoi sus. Nu se poate. Nu e jos. Am nevoie de ceva... De ceva greu. Nu vreau să mă ascund aici. Am nevoie de o rangă. Eu nu înțeleg cum aude anticapatul ăsta în continuu. Nu mai pot. Uite-te, vă, bă, n-ai... Nebunesc. Nu mai pot. Nu poți face nimic de asta, e mai rău ca vecinul în sine. Polițist prost. Iarăși la etaj. 100% tu ești aici. Dacă nu stai la etaj, nu te simți bine. Și nevoie de o baterie. Aha. Este o poză. Mă ascund aici, nu o vede. Chiar m-a văzut gen. Chiar m-a văzut gen. Ok. Bine de știut că e chiar. Nevoie să pun și o poză asta, mă lași? Nu merg decât pe cât merg ușor. Tu chiar auzi orice pas pe care îl fac? Atât de disperat ești. Ok. Păi zi-mă așa, mă. Că ăsta e un tunel, gen, nici nu mai trebuie să stau, să merg, să stau. Ok. Vedem dacă... Ce să ne-ai blocat? What the fuck? Nu zic că mi-au, zic că nebunesc. Ceva acolo sus. Da. O greutate. Perfect! Perfect! Nu, că eu îl trolez pe ăsta așa, uitați-vă acolo la mine că... Stați să plece. Vă văd un comod în camera asta. Te-am bucată din poză sau? Îmi trebuie o bucată. Îmi trebuie o bucată de poză și putem... Scrie dulapul vieții. Ok. Sub pat nu-i nimic. Mamă, care m-ai făcut? M-aș ajuns să nevoie de o baterie. Unde naiba găsesc eu o fucking baterie? Ai, nu pot să mă uit pentru că n-am o rangă. Cred că o să mă folosesc iar puțin de YouTube să caut codul pentru peretra ăla nenorocit. Și ca să știu eu ce cod să pun. Că na, dacă mai stau mult, deja filmăm de 25 de minute. Adică e... Măcar să termin asta cu poza, ca după aia să... Ca după aia să pot să închei videoclipul și să continuăm în altă... în alt episod. Ok. Unul a pus aici pe YouTube, not a pus. Vedem dacă funcționează. Ok. Bun, și am luat două chestii. Asta mergem și o punem aici. Aha. Am și asta. Am și asta. Nu așa e. Asta era aici, cred.
Asta era. Aici și asta aici. Bun. Avem ok. Mergem să luăm și ultima poză și încheiem videoclipul. Pentru că ultima poză, acum dacă avem ranga, probabil, trebuie să-l fac pe ăsta să vină încoa. Să intru pe geam. Treci. Probabil în cutia aia de sus, care trebuie să o deschid cu ranga. 100% e acolo. Deci trebuie să treci, șefule. Mamă, m-am căcat pe mine. Doamne, nu vreau să știi ce fel m-am căcat pe mine. Oh, cum bate inima, nu se poate. Eu după sunetul care îl făceam, am crezut că era deja jos. Da. Ce să vezi? El încă cobora scările. Tare, nu? Ok. Mergem să deschidem și ultima asta și o sar pe geam. Nu pot. Bă. Pot. O să merg să deschid și ultimul, adică penultimul lacăt. O să închei videoclipul și o să deschidem subsolul în episodul următor. Da, deci cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe și un share pentru că m-ar ajuta foarte mult. Eu am fost Rax și ne auzim data viitoare. Pa, pa!